God bless you all. Praise the Lord. It's nice to be in the house of the Lord. And the Word of God actually encourages all of us to bring about a change in how we live, yeah? Cuvântul lui Dumnezeu ne încurajează să aducem o schimbare în felul nostru de a trăi. I would like to talk to you about something very, very important. Și aș vrea să vă spun ceva important. Not from the worldly stories that I've told you, Nu o istoriară, cum v-am mai spus până acum, but from the Word of God. ci ceva din Cuvântul lui Dumnezeu. I would like to speak to you about speaking victory in your life. Aș vrea să vă spun ceva despre a îți declara victoria în viața ta. Many of us, because of our, circumstances, Mulți dintre noi, datorită circumstanțelor, we intend to be so depressed about what happens in our life and in turn speak very negatively about a lot of things. avem tendința să fim deprimați datorită lucrurilor care ni se întâmplă și vorbim așa sau gândim negativ. Let it be with our studies. Poate să fie despre studii. Students say, I can't do it. Să te gândești, păi, nu pot să fac, nu mă descurc. They get so depressed. Atunci să fii deprimat. Let it be with their married life. Poate că în viața de căsătorie. Or when they get a little bit older, they say, I can't even do God, I wish I could die. Sau poate ajungând mai în vârstă, zice, deja nu mai pot, Doamne, mai bine să mor. So, I'll tell you two stories from the Bible. Vă voi spune două relatări din Biblie. The first story is from Luke. Prima o găsim în Luca. Luke chapter 1. It's a story about Zechariah. În Luca, primul capitol, e o istorioară despre Zaharia. Zechariah was old, he had children. Era înaintat în vârstă, nu avea copii. And so, prayed about it. S-a rugat, a cerut lui Dumnezeu să aibă copii. And when he prayed about it, the angel appeared to him. Și la un moment dat, într-o zi spune Biblia că i s-a arătat un înger. The angel told Zechariah, și îngerul i-a adus această veste. Uite, Zaharia o să ai un călăuș. Zechariah saying, now I'm an old man, how can I have a baby? Și acum, fiind în vârstă, el a zis, pe acum, la vârsta asta, cum să mai am un copil? Many of us always think, how can this be? Mi se întâmplă și nouă să gândim așa. Cum se poate întâmpla așa ceva? Many of us we say, because we are born good, it's not going to happen. Poate că am mai trecut prin, nu știu ce situație și zicem, păi, nu se schimbă nimic, nu se poate întâmpla. And we speak very negative back to us, to ourselves. Și în felul ăsta, noi nouă ne spunem idei și gânduri negative. So because Zechariah thought about how can I have a baby at this old age, și pentru că Zaharia se întreba în felul ăsta, cum să am un copil la vârsta asta, what did the angel tell Zechariah? Let us see. Și a spus îngerul, haideți să vedem. Luke chapter 1. În Luca, capitolul 1, I'm going to tell you something very interesting. Luke chapter 1 and verse 20. Versetul 20 din Luca, capitolul 1. But behold, you will be mute, and you will not be able to speak until the day these things take place, because you do not believe my words, which have been fulfilled in their own time. Iată că vei fi mut și nu vei putea vorbi până în ziua când se vor întâmpla aceste lucruri, pentru că n-ai crezut cuvintele mele care se vor împlini în lor. See, when the Lord tells you something, observați, când Dumnezeu îți spune ceva, you have to believe. Trebuie să crezi. Many a times we don't believe what the Word of God actually tells us. De multe ori se întâmplă să nu credem cu adevărat ce ne spune Cuvântul lui Dumnezeu. Here is a scenario. Și aici vedem un astfel de scenariu. The angel was telling Zechariah something. Când îngerul i-a spus ceva lui Zaharia, Zechariah said, I will not believe. Și el cumva a zis, nu cred. But because of what he said, how can an old man, in the previous verse, if you read in verse 18, dacă citim versetul 18, unde Zaharia se întreba. And Zechariah said to the angel, how shall I know this? For I am an old man, and my wife
advanced in her years. Din ce voi cunoaște lucrul acesta la eu sunt bătrân și nevastă mea este înaintată în vârstă? Because we go through life every day, we think some things will not happen. Pentru că așa trecem și noi prin viață și așa ne gândim că nu o să se întâmple. And we lose heart. Și ne pierdem credința. But look at the word of God, what God has to say about your circumstance. Dar trebuie să ne uităm la cuvântul lui Dumnezeu și ce ne spune cuvântul despre situația respectivă. God has told you He is going to make all things possible. Dacă Dumnezeu îți promite că El va face toate lucrurile, Just believe it. trebuie să crezi. If He said He's healed you on the cross, Dacă El ți-a spus că ești vindecat prin crucea Lui, believe it. trebuie să crezi. Many of the times we don't believe certain things because we don't see it. De multe ori noi nu credem ceva pentru că nu vedem. And what does the Bible actually say when you don't see these kind of things? Și ce ne spune Biblia de fapt când nu vezi lucrurile astea? Let's look at Hebrews chapter 10 verse 23. Evrei 10 cu 23. Because we don't see it, we just give up, yeah? Pentru că nu vedem lucrurile, avem tendința să renunțăm. So what does the Bible say when we don't see these type of things? It says, let us hold fast the confession of our hope without wavering, for He has promised, is faithful. Who has promised? The Lord has promised, and He is faithful to His word. Să ținem fără șovăire la mărturisirea nădejdii noastre, căci credincios este Cel ce a făcut făgăduința. So what I'm trying to tell you is, we have power in what we say to people. Ce încerc să vă spun că există o putere în ceea ce spunem și oamenilor. We have power of what we say about our own selves. De asemenea și în ceea ce le spunem nouă înșine. So do you tend to speak negative about yourself? Când îți vorbești negativ ție însuți, that I'm not healed, și te gândești că nu sunt vindecat, I'm going through depression, o să trec prin depresie, I'm going through a hard life, o să am multe necazuri, I can't take this anymore. nu mai rezist. Or do you look at the Lord and say, Sau privesc pe Domnul și spui, I am a victorious person. I am a victorious person. sunt o persoană victorioasă. He set me free. Pentru că El m-a eliberat. I am not guilty anymore of whatever I have done in the past. Sunt iertat de ceea ce am făcut în trecut. I am delivered. Sunt eliberat. Start changing the way you speak and you will change the way things happen in your life. Trebuie să îți începi să vorbești altfel, să-ți schimbi vorbirea și se vor schimba și lucrurile care ți se întâmplă. Now I'm not saying that. Proverbs 18 verse 21 is saying that. În Proverbs 18 21. În Proverbe 18 cu 21, acolo cuvântul Domnului ne spune acest lucru. It says, death and life are in the power of the tongue, Moartea și viața sunt în puterea limbii, and they that love it shall eat the fruit of it. oricine o iubește îi va mânca roadele. What fruit are you going to eat? Ce fel de roade vrei să mănânci? Are you going to eat the fruit that is spoken negatively about yourself? Roadele a ceea ce vorbești negativ sau rău despre tine? Or are you going to speak the fruit of being positive about what the Lord has done for you? Sau vrei să te gândești la ceea ce a făcut Domnul pentru tine? Many of our giants in life can be very big in front of us. Sunt mulți uriași în viața noastră care ne stau în față, But when you go with God, dar dacă mergi cu Dumnezeu, the giants become small. acei uriași de fapt vei vedea că sunt foarte mici. Another story from David. Și încă o relatare din viața lui David, When David was facing the Philistine, atunci când David a trebuit să-l confrunte pe filistean, Goliath Goliat, was a huge guy, yeah? Biblia descrie că era foarte un uriaș, era foarte mare. He had swords, he had spears, Avea și suliți, avea He had an armor. armură, what not. He had maybe a mighty army, had nice big muscles, probabil că avea și mușchi puternici. but David spoke one thing. Dar David, uitați-vă la ceea ce vorbește, ce rostește. That's what Samuel 1 Samuel 17:46. 17 cu 46.
Okay, this day the Lord will deliver thee into my hand, and I will smite thee, and take thy head from thee, and I will give it to the carcass of the host of the Philistines this day unto the fowls of the air, and to the wild beasts of the earth, and all the earth may know that there is a God of Israel. Astăzi, Domnul te va da în mâinile mele, te voi doborî și îți voi tăia capul. Astăzi voi da specurile taberei filistenilor, păsărilor cerului și fiarelor pământului. Și tot pământul va ști că Israel are un Dumnezeu. Now David didn't think this. Nu a fost doar în mintea lui David. He spoke it. Și el a rostit acest. He spoke to his giant. Și i-a spus către uriașul care era în fața lui. How many of us actually want to speak to our giants in life? Câți suntem gata să vorbim uriașilor în viața noastră? We always think, we cannot speak to this guy, we cannot speak to my boss, we cannot speak to the people around us, they have a command more better than us. Poate uneori și noi suntem intimidați și zicem, cum se vorbesc șefului meu sau cum se vorbesc celor din jurul meu, nu știu, îi vedem superior sau... Or we cannot speak to our neighbor because they are not Christian. Sau chiar vecinul, că nici el nu-i pocăit, cum se vorbesc. Remember one thing, when you go with God, everything is possible. Țineți minte un lucru, dacă mergi cu Dumnezeu, totul este posibil. The last passage I'm going to take is from Proverbs 91. 91. Yeah, Proverbs. Proverbs 90, Psalm 91. Sorry, brother. Psalmul 91. Okay, so verse number 2. Versetul 2. Deci Psalmul 91, versetul 2. Now David is writing this. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I will trust. Omul care zice despre Domnul, El este locul meu de scăpare și cetățenia mea, Dumnezeul în care mă încred. Let's go to the next verse. Surely He will deliver you from the snare of the fowler and from the pestilence. Da, El te scapă de lațul vânătorului, de ciumă și de pustirile ei. He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. El te va acoperi cu penele Lui și te va ascunde, te vei ascunde de spatele. And as you keep reading, there's so many things that happen when you trust the Lord. Și tot acest psalm vorbește despre toate lucrurile care ți se întâmplă când te încrezi în Domnul. But something interesting is there in Psalm 91 verse 9. În versetul 9 ajungem la ceva frumos. Ce se întâmplă acolo? It says, because thou hast made. In another translation, if you actually read the NLT translation, it's if thou hast made the Lord my refuge, even the Most High shall have habitation. Which means, when you make God your refuge, pentru că zici sau când îl faci pe Dumnezeu locul tău de acopere, then all these things will follow. Atunci toate lucrurile care le-am spus și înainte atunci se întâmplă sau ceea ce descrie după aceea. Many of us actually don't take God into consideration. We try to do things with our own strength. Ni se întâmplă de multe ori că nu prea luăm în considerare pe Dumnezeu, ci încercăm să facem lucrurile prin puterea noastră. Look at the Word of God for everything that you have to do with life. Uitați-vă la Cuvântul lui Dumnezeu pentru tot ceea ce trebuie să faci în viața. And He will set you free. Și El te va elibera. God bless you. Dumnezeu să